Uneori mai apare al nostalgiei parfum și așa ciudat îmi pare viața ce o duc acum. Nu-i mai rea, nu-i nici mai bună, nu-i superbă sau cumplită, dar cu siguranță este foarte, foarte diferită. Am crescut desculț la țară, jucând fotbal pe la porți. Nu mi-era rușine, fiindcă fix așa eram cu toți. Acum iau încălțări scumpe, dar mă simt ca un excroc. Fiindcă am bani și de ghete, dar fotbal eu nu mai joc. Ne certam pentru trei pere, coapte, acre, nu conta, căzute pe jos, murdare, erau bune și așa. Acum merg la aprozare, dar parcă-s la cap în gust. Cumpăr doar de alea bio, dar mă jur, n-au niciun gust. Atunci eram mai sinceri, spuneam tot ce ne dorea. Dacă ne venea să plângem, plângeam și după trecea. Acum viața e perfectă, totul e bine, n-am nimic. Dacă am o zi mai proastă, tot de bine trebuie să zic. Tindem doar spre perfecțiune în goana asta după bani. Dar e ok să ai zile proaste. Asta ne face umani. Aveam gusturi culinare o grămadă, ce să spun. Mâncam dulciuri la ocazii, portocale de Crăciun. Acum iar n-am cumpăr de astea și îmi plac, nu pot să mint. Dar bucuria reală e când mirosul ăla-l simt. Sâmbăta era de baie și ne spălam în bale. Ne băgam după în pături, adormeam la TVR. Acu ai tehnologie, stau numai pe telefon. Dar vreau enciclopedie, pe vocea aia vreau să adorm. Ne jucam de sculți în apă când afară tot ploua. Rece, cald sau umezeală, n-o simțeam așa ceva. Acu orice adiere, mică chiar, mă simt stupid. Cel mai mic nor, dacă apare umbrela, trebuie să o deschid. Iarna stăteam în zăpadă, ori întregi, bineînțeles. Cu Sania toată ziua nimeni n-avea niciun stres. Acu dacă dă să ningă, mă gândesc, mă trec fiori. Îmi fac griji ca idiotul că nu mai găsesc parcări. Mi-amintesc că mi-am spart nasul cu Sania în deal în sat. Mi-a curs sânge 5 minute, m-am șters și m-am tot jucat. Acu orice zgârietură o văd fix așa de rea, dacă am la îndemână 7 plasturi pun pe ea. Aveam haine jerpelite și rupte adeseori. Nu conta, erau a noastră. Primeam noi de sărbători. Astăzi nu știu cum se face, zici că nu e adevărat. Nu mai mergi nici după pâine fără să fie aranjat. Ne încălzeam la gura sobei, mucinii trăgeam în sus. Nu exista șervețele și Batista era lux. Erau multe animale, gâște, rațe, tot așa. Când mergeam pe la bunica, curcanul ne fugărea. N-am să zic copiii de astăzi sunt altfel, că n-are rost. Căci uitându-mă în spate, nici noi nu suntem ce-am fost. Eram vesel, triști și sincer toate în fiecare zi. Acum avem griji și toane. Nu mai suntem așa vii. Adevărul parcă doare și ți este greu să-l admiți. Nu suntem mai răi, probabil. Doar mai puțin fericiți.